Nimeni nu se trezește gândindu-se, azi vreau să cumpăr un dezastru financiar pe roți. Dar dacă ți-aș spune că unele mașini arată grozav pe hârtie, dar se transformă rapid într-un coșmar imediat ce le scoți din showroom, de la motoare care cedează mai repede decât rezoluțiile tale de anul nou, la facturi de reparație atât de mari încât fac o vacanță de lux să pară ieftină. Acesta este ghidul suprem pentru ce să nu cumperi. Și crede-mă, ultima mașină de pe această listă este atât de nesigură încât ar trebui să vină cu un psiholog gratuit. Hai să începem. Numărul 12. Chevrolet Blazer. SUV-ul care trebuia să rămână în anii 90. Chevrolet Blazer era cândva un SUV robust, fără mofturi. Azi e ca un star rock ratat care încearcă un comeback, dar cu probleme la motor și cu probleme de băutură. Mă refer bineînțeles la consumul de combustibil. Pentru $44.000 ai crede că primești ceva special, dar în schimb mașina moare exact când îți este lumea mai dragă, schimbă vitezele la ghici și consumă combustibil ca un camion V8, dar fără putere ca să justifice asta. Și nici să nu te gândești la valoarea de revânzare. Această mașină se depreciază mai repede decât un iPhone nou după un eveniment Apple. Dacă vrei un SUV care arată bine în fața casei, dar stă mai mult în service, Blazerul e pentru tine. Altfel, mai bine îți salvezi banii și sănătatea mentală. Numărul 11. Jeep Grand Cherokee, regele defecțiunilor. Jeepurile ar trebui să fie făcute pentru aventură, dar cu Grand Cherokee, singura aventură pe care o vei avea e între servisuri. Este genul de SUV care arată robust și de încredere, până când începi să-l conduci. De la defecțiuni ale transmisiei care schimbă vitezele mai brutal decât o despărțire urâtă, la problemele de suspensie care fac fiecare drum să pară un montagne rus din lemn, acest SUV îți oferă o experiență off-road premium dacă nu te deranjează să rămâi în pană pe drum. Și să nu uităm de problemele electrice aleatorii. Bordul se aprinde ca un pom de Crăciun, doar că în loc de bucurie de sărbători aduce o listă lungă de reparații costisitoare. Să deții un Grand Cherokee e ca un joc nesfârșit de ce mai sună aiure acum. Spoiler, e portofelul tău plângând. Numărul 10. Nissan Altima. Mașina care te obligă să mergi pe jos. Nissan Altima e peste tot. În parcuri de închiriere auto, în parcările liceilor și, din păcate, pe marginea drumului. Este mașina perfectă dacă îți place adrenalina incertitudinii, pentru că niciodată nu vei ști când transmisia își va da ultima suflare. Principalul vinovat, infama transmisie CVT, se supraîncălzește, patinează și apoi renunță complet, de obicei în cele mai nepotrivite momente, când intri pe autostradă sau când ești blocat în trafic. Chiar dacă îți menajezi mașina, transmisia tot va găsi o cale să te trădeze. Dacă plănuiești să faci mai multă mișcare, nu-ți mai lua abonament la sală. Cumpără o Altima pentru că mai devreme sau mai târziu tot pe jos vei ajunge acasă. Numărul 9. Land Rover Discovery. SUV-ul de lux cu facturi de reparații de coșmar. Land Rover-urile sunt mai mult asociate cu luxul, confortul și prestigiul. Dar să deții unul e ca și cum ai avea o relație cu cineva care arată bine, dar te dezamăgește constant. La început, Discovery-ul are partenerul perfect. Interior luxos, mers lin și un aer sofisticat. Dar nu trece mult până când îți dai seama că vine la pachet cu mai multe probleme decât beneficii. Cele mai mari bătăi de cap, defecțiuni electrice, geamurile, farurile și chiar bordul cedează aleatoriu, de parcă mașina e bântuită. Și apoi mai e și suspensia pneumatică care ar trebui să facă mersul mai lin, dar în schimb se ridică și coboară fără motiv, ca și cum și-ar bate joc de tine. Și dacă te descurajează reparațiile constante, atunci cu siguranță te va speria valoarea de revânzare, care scade mai repede decât o investiție proastă la bursă. Dacă îți place luxul și anxietatea continuă, Discovery-ul este mașina ta. Altfel, mai bine salvezi nervii și portofelul. Numărul 8. Ford EcoSport, SUV-ul care a uitat să fie SUV. Fordul a încercat să creeze un SUV compact care să concureze cu Honda HR-V și Toyota CHR, dar în schimb ne-a oferit EcoSport, un vehicul care pare că a ratat complet ideea de SUV. Cu un motor minuscul de 123 de cai putere, EcoSportul abia face față traficului, iar să intri pe autostradă cu el e o experiență aproape de moarte. În interior, lucrurile nu stau cu mult mai bine. Interiorul înghesuit îi face chiar și pe pasagerii scunși să se simtă ca și cum ar fi blocați într-un scaun de clasă economică dintr-un avion. Și dacă asta nu este destul de frustrant, Ford a decis să-i monteze o ușă spate care se deschide lateral, o alegere bizară care transformă încărcarea cumpărăturilor în parcare într-un adevărat parcurs cu obstacole. În cele din urmă, Ford a tras cortina peste EcoSport în 2023, demonstrând că nici măcar ei nu mai puteau justifica existența acestui model. Dacă ești în căutarea unui SUV care chiar funcționează ca unul, aceasta nu este ceea ce cauți. Numărul 7. Mitsubishi Outlander. Crossover-ul care eșuează la toate capitolele. Mitsubishi Outlander trebuia să fie răspunsul companiei la Toyota RAV4 și Honda CR-V,
dar s-a transformat într-un adevărat studiu de caz despre dezamăgire. De la motorul său subdimensionat care se chinuie să țină pasul cu traficul, la interiorul ieftin, plin de plastic, care pare împrumutat de la un Happy Meal de la McDonald's, acest SUV eșuează aproape la tot ce a fost proiectat să facă. Și dacă te gândești la valoarea de revânzare, mai bine nu. Outlanderul se depreciază atât de repede încât ai impresia că ai cumpărat o mașină second-hand chiar în momentul în care ai ieșit din reprezentanță. De ce? Pentru că nimeni nu vrea să cumpere unul la mâna a doua. Mitsubishi a făcut odată mașini grozave, precum Evo și 3000 GT. Dar după ce conduci un Outlander, e clar că mai bine s-ar apuca să producă cuptoare cu microunde. Măcar acelea funcționează. Numărul 6. Jaguar F-Pace. SUV-ul de lux care nu se poate abține să se strice. Jaguarele ar trebui să fie elegante, sofisticate și rafinate, dar F-Pace-ul este la fel de lin ca un drum plin de gropi. Arată luxos pe din afară, dar să deții unul e ca și cum ai avea o relație cu cineva superb, dar complet neserios. Una dintre cele mai mari probleme? Coșmarurile electrice. Sistemul de infotainment are fiabilitatea unei conexiuni dial-up pe timp de furtună. Îngheață sau refuză să funcționeze fără niciun avertisment. Și apoi mai sunt și becurile de avertizare aleatorii. Cine nu ar vrea să joace ghiși ce mai e stricat azi? Să nu uităm nici de costurile de întreținere. Jaguarele sunt scumpe din start, dar să ții un F-Pace funcțional e ca și cum ai plăti chiria lunară pentru o a doua casă. Cu unele dintre cele mai slabe scoruri de fiabilitate din segmentul SUV-urilor de lux, F-Pace-ul dovedește că, deși Jaguarele arată classy, au încă fiabilitatea mecanică a unui sportcar britanic din anii 60. Numărul 5. Chrysler Pacifica Hybrid. Monovolumul care are nevoie de bonă. Pe hârtie, Chrysler Pacifica Hybrid pare monovolumul perfect pentru o familie, spațios, eficient din punct de vedere al consumului și plin de tehnologii moderne. În realitate, este un dezastru pe roți. Una dintre cele mai mari probleme? Bateria. Sistemul hybrid are prostul obicei de a refuza să se încarce din senin, lăsându-te cu un consumator de benzină în toată regula în locul unui vehicul eco-friendly. Apoi vine sistemul de infotainment, care îngheață mai des decât un iPhone vechi pe 1% baterie. Pentru că nimeni nu spune călătorie de familie fără stres ca un ecran tactil care încetează să mai funcționeze în mijlocul drumului. Și bineînțeles, costurile de reparație sunt exorbitante, pentru că Chrysler. Dacă vrei un monovolum care nu te trădează în cel mai prost moment, cumpără o Toyota Sienna. Sănătatea ta mentală îți va mulțumi. Numărul 4. Subaru Ascent. SUV-ul care fierbe în continuu. Subaru Ascent trebuia să fie răspunsul Subaru la Honda Pilot, un SUV de familie spațios și fiabil. În schimb, s-a dovedit a fi cea mai mare greșeală a lor din ultimii ani. Una dintre cele mai mari probleme, defecțiuni la transmisie. Transmisia CVT pare că ghicește la întâmplare ce treaptă să aleagă și uneori decide pur și simplu să nu mai funcționeze deloc. Și apoi vine sistemul de răcire care abia face față în climatele calde. Pentru că până la urmă, cine are nevoie de un radiator funcțional când poți trage pe dreapta și să lași mașina să se răcească singură pe marginea drumului? Și să vorbim despre interior. Subaru pare că a împrumutat materiale dintr-o cameră de motel ieftină pentru că totul se simte ieftin și fragil. Dacă te gândești să cumperi un Ascent, salvează-ți nervii și cumpără în schimb o Toyota Highlander. Portofelul și răbdarea ta îți vor mulțumi. Numărul 3. Fiat 500L. Mașinuța ciudată pe care n-a cerut-o nimeni. Fiat a crezut că americanii vor iubi modelul 500L, un hatchback ciudat inspirat din stilul european. În loc să fie o mașină de oraș practică și amuzantă, s-a dovedit a fi un dezastru ambulant pe care nimeni nu l-a vrut. Transmisia este o bombă cu ceas, cunoscută pentru schimbările sacadate și defecțiunile premature. Și chiar dacă reușești să o menții în funcțiune, nu te vei bucura de condus, pentru că suspensia sa este la fel de confortabilă ca o bancă de lemn pe roți. Și ca să fie și mai rău, valoarea de revânzare este practic inexistentă. Până când vei decide să o vinzi, mai bine o donezi pentru o deducere fiscală. Fiat a oprit oficial producția modelului 500L în Statele Unite, semn că și ei și-au dat seama că a fost o greșeală. Numărul 2. GMC Sierra 1500. Pick-up-ul care ar trebui să fie direct în cimitirul de mașini. Un pick-up de dimensiuni mari ar trebui să fie robust, durabil și construit să reziste. Dar se pare că GMC Sierra 1500 n-a primit acest memo. În loc să fie un cal de povară de încredere, este mai degrabă o divă pretențioasă care cere constant atenție. Una dintre cele mai mari probleme, defecțiunea ale transmisiei. Dacă îți cumperi o Sierra, acceptă ideea că martorul de check engine va deveni noul tău cel mai bun prieten. Și reparațiile sunt scumpe, pentru că de ce nu ai plăti mii de dolari să repari lucruri care nu ar trebui să se strice? Să nu uităm de problemele electrice. Radioul, geamurile electrice și chiar luminile de bord funcționează doar când au chef. Dacă ai nevoie de un camion de încredere, mai bine rămâi la Ford sau Toyota. Sierra 1500 e mai potrivit pentru un cimitir de mașini decât pentru un șantier. Numărul 1. Mitsubishi Mirage.
mașina care ar trebui să fie ilegală. Și iată-l, cel mai rău dintre cele mai rele. Dacă ar exista o linie interzisă la cumpărare în reprezentanțe, Mitsubishi Mirage ar fi pe primul loc. Este atât de prost încât chiar și Mitsubishi a renunțat la el, oprind oficial vânzarea în Statele Unite. Să începem cu motorul, sau mai bine zis, cu lipsa lui. Mirage vine cu un motor minuscul de 3 cilindri, atât de slab încât se chinuie să țină pasul cu bicicletele. Intrarea pe autostradă se simte ca o ruletă rusească, iar dacă vrei vreodată să depășești pe cineva, îți va trebui un drum în pantă și un vânt puternic din spate. Siguranța? Înfricoșătoare. Scorurile la testele de impact sunt atât de slabe încât te-ai simți mai protejat pe o trotinetă. Interiorul este atât de ieftin încât îți vei pune serios întrebări despre alegerile tale în viață în momentul în care te așezi la volan. Chiar și Mitsubishi a realizat că Mirajul este o rușine, motiv pentru care l-au scos de pe piața din SUA. Dacă vezi vreodată un Miraj de vânzare, fugi. Și gata. 12 mașini care dovedesc că unele vehicule ar trebui să rămână în showroom și să nu ajungă niciodată pe șosea. Fie că vorbim de defecțiuni constante, reparații scumpe sau motoare care abia funcționează, acestea sunt mașini de care ar trebui să te ferești. Ai avut vreodată una dintre aceste dezastre pe roți? Sau cunoști o mașină care merită să fie pe această listă? Scrie-ne un comentariu mai jos. Dacă acest video te-a salvat de o alegere proastă, apasă butonul de like, abonează-te și activează notificările ca să nu ratezi ultimele noastre clipuri.